And the morning speaks to these open dreams, and we're right where we belong. Prea cinstiți miri, cinstiți muntași, este o zi superbă, este o zi, zic eu, binecuvântată de Dumnezeu, pentru că, iată, ne aflăm în această Sfântă Biserică pentru a participa împreună la o taină. Se numește Sfânta Taina Comuniei. Dragii mei, pentru acești nași, pentru părinților, pentru toți invitații, dar în special pentru miri, astăzi Sfânta noastră Biserică le urează multă sănătate, multă fericire și căldurosul mulți ani trăiască! To get crazy, it's about to go down. It's about to get crazy, it's gonna be loud. This is our house, we do what we wanna, we'll blow the roof up, everybody's coming. It's about to get crazy, it's about to go down. It's about to go down. It's about to get crazy.